Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să... o luăm pe stul. L-am luat deja pentru că stul este de la 10.000 de trofee. Acum vă arăt. Vedeți că înainte... Wow! Este și power cu... Uitați tu, vedeți? L-am luat pe stul. Deci și astăzi o să le băgăm PowerPoint-uri. Hai să-l băgăm pe stul. Unde ar fi el? Stul. Uite. Bun. Așa. Deschide și Pickbox mai întâi. Să vedem dacă pică pe stul. Sperăm să pice. N-a picat. Dar megabox-ul. 5 iteme. Haide, mamă, n-a picat nimic pe stul. Nu-i problema. Ok, power 4 pe stul, bine. Ok. Haide să... Ce mapa e asta? Ok, deci hai să mișcăm la solo. Haide să încercăm, să vedem dacă merge. Cred că o să fie plin destul. Cred că da. Aoleu. Merge. Băi, deci, mamă, nu. Merge atât de greu. Ok, hai că revin când poate intra în meci. Ok, se pare că nu vrea să intre în meci. Am așteptat vreo 2 minute și tot nu vrea să intre. Haideți să încercăm să intrăm la ceva mai ușor. La gen grabul ăsta, poate merge. Oh. 2 din 6. Se pare că nimeni nu intră la gen grab. What? Pe ce intră la showdown? Bă, ce? Stați. Să nu mai invite nimeni. Băi, deci doar 2. Are. Haide. Mamă, dar ce greu. Hai alt brawler. Băi, de ce greu merge jocul. Hai de capul meu. Deodată. Se uită la quest-uri. Ia. Ok. Sperăm că vede. Pentru că asta e episod și vreau să joc cu el. După să schimb și eu. Ok, în sfârșit. Haide. Ce așa greu să alegem brawler? Ok, gata. 3 din 6. 4 din 6. 5 din 6. Haide! Nu mai ieși. Bă, dar ăștia ies. Toți intră pe solo. Dar se pare că nimeni nu vrea să intre la... Hai să jucăm un Brawl ăsta. Hai să încercăm aici.
Mamă, dar ce lagă! Că poate aici merge. 4 din 6, hai 5 din 6 sau 6 din 6. Serios? Pe 4? Cred că toți sunt pe solo. Vreau să văd la după porți. Mamă, ce greu merge. Brawlers. Hai să vedem. Cât cel mai mult are. Ăștia au încercat măcar să joace. Bă, deci nu merge la leaderboard. Deci Brawl Stars este un lag infernal. Adică uitați-vă, eu apăs ready, dar nu vrea să dă. Ok, văd că nu merge nimic. Păi, se pare că altă dată o să vedem cu un episod nou, când o să facem pestul rang 20, cred, sperăm. Dar, ok, cu toate acestea, chiar dacă n-am putut să jucăm cu Stu, noi ne vom revedea la alt episod. Pa, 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 pa!